Costurile necesare acoperirii tuturor gropilor de pe drumurile naționale se ridică la 4 miliarde de euro, susține ministrul transporturilor Lucian Șova. Potrivit lui Șova, Compania Națională de Administrare a Infrastructurii Rutiere are prevăzute un buget pentru întreținere și reparații aproape 800 de milioane de lei. Alte 5.000 de milioane de lei sunt pentru modernizare, infrastructură și drumuri naționale. În opinia ministrului transporturilor, componenta de implementare a proiectelor pe lucrări din fonduri europene este ficțiune, pentru că niciodată sumele prevăzute pentru a fi cheltuite pe astfel de lucrări nu au fost decontate integral. Lucian Șova a dat asigurări că la întocmirea bugetului Ministerului pe anul viitor sau chiar la rectificarea bugetară va cere sume mai mari pentru întreținerea și reparația drumurilor naționale. Potrivit ministrului, bugetul CNADNR-CNAIR a depășit 8 miliarde de euro pe 0 tronsoane de autostradă date în folosință. După topirea zăpezilor, șoselele din țară s-au transformat în adevărate capcane pentru șoferi. Autostrada Soarelui este un test al anduranței pentru conducătorii auto. Probleme cu gropile sunt și în capitală, dar și pe șoseaua de centură. La Buzău, șoferii dau testul răbdării pe podul de la Mărăcineni, unde un indicator îi anunță că viteza este limitată la 10 km pe oră, dar cu greu se poate deplasa o mașină prin gropile apărute după ninsori. Șoferii se plâng că din această cauză li se strică mașinile, iar reparațiile trebuie făcute pe banii lor.